Salut! Astăzi îți voi prezenta rețeta mea de paste carbonara la one pot. Ca și ingrediente, o să avem nevoie de o ceapă mică, 200 de grame de șuncă, mușchi, filet sau jambon, tăiat cu bulețe, 500 de grame de macaroane și 200 de grame de smântână, adăugând și 1300 de ml de apă. Bineînțeles, sare, piper după gust. Bun, pentru început o să punem uleiul în jur de 3 linguri pentru a căli ceapa și șunca și o să apăsăm butonul brown. Bun, și vom seta timpul pe 9 minute. 8-9 minute. Am pornit aparatul. Ce vă recomand? Să nu puneți ceapa și șunca până nu începe timerul, deoarece punând aceste ingrediente se va încălzi foarte greu și timerul o să pornească cu o foarte mare întârziere. Dacă nu adăugăm ingredientele încă și lăsăm doar uleiul, o să pornească în vreo 2-3 minute. Dacă punem celelalte componente, va porni în 10 minute. Bun, după ce pornește cronometrul, o să adăugăm ceapa, pe care o să o călim vreo 2-3 minute, după care o să adăugăm și șunca. Este recomandat să amestecați în continuu și să vă uitați la ceas când trebuie adăugată șunca. Iar, după cum știți, în programul de rumenire, capacul trebuie ținut sus tot timpul. Aici o să tocăm șunca, pe care o facem cu bulețe, și o să o adăugăm cu ceapa în procesul de călire. După cele 2 minute scurse, vom adăuga șunca peste ceapa călită și vom amesteca până la scurgerea timpului. Aceasta arată senzațional și miroase pe măsură. Vom amesteca în continuu până când ingredientele noastre o să fie rumenite bine. Ca un sfat, pentru ca oala să-și atingă punctul de presiune cât mai repede, în prealabil puteți să încălziți cantitatea de apă până la punctul de fierbere, înainte de a o pune peste celelalte ingrediente. În cazul nostru, aproximativ 1300-1350 de ml pentru 500 de grame de paste. Dacă considerați că ingredientele dumneavoastră s-au rumenit, nu are rost să lăsați timpul să meargă, eu o să-l opresc, o să torn jumătate din apă, după care o să pun macaroanele și voi adăuga și cealaltă jumătate de apă. Bun, am adăugat și macaroanele și cealaltă jumătate de apă. În principiu, la 500 de grame de macaroane am folosit cam 1,3 litru de apă. Peste aceasta o să mai arunc un praf de sare sau ce doriți dumneavoastră condimente. Și vom mai pune smântâna. Cam 200 de grame de smântână sunt suficiente. Vom amesteca un pic, după care vom închide capacul. Bun, am închis capacul, o să-l securizăm. Și o să selectăm gătire sub presiune, o să alegem o presiune medie și o să reducem timpul la 13 minute. Acesta fiind suficient pentru gătirea noastră. Și pornim aparat. Trebuie să ne asigurăm că supapa de presiune este montată la locul ei. Dacă aceasta va sta în această poziție, de exemplu, nu o să ne dea nicio eroare, dar nu o să reușească să ajungă la presiune. Pentru că atunci când se strânge presiunea, aceasta o să iasă prin orificiul de siguranță. Tot timpul să vă asigurați că valva este la locul ei. Cele 13 minute, 13-15 minute au trecut, am apucat să opresc aparatul și să-l depresurizez. Haideți să vedem cum au ieșit. Așa arată macaroanele.
Acestea arată foarte bine și au un miros foarte, foarte plăcut. Așa arată macaroanele noastre cu șuncă și, ca o completare, dacă doriți, peste ce este în oală, puteți să mai puneți 200 de grame de cașcaval și să mai porniți programul rumenire. Dacă nu, puteți să faceți cum fac eu, să răzuiesc direct peste macaroane niște cașcaval, acestea fiind fierbinți, o să se topească un pic și o să fie gata de servire. Așa arată macaroanele noastre. Haideți la masă și poftă bună!